M-au numit chelneriță la nunta cumnatului. Așa că am cerut microfonul pentru 1 minut. Ea a rămas nemișcată o secundă, una singură. Dar în acea secundă, 5 ani de înghițit în sec i-au trecut prin minte ca un vânt cald de care nu poți să te ferești. Salonul era plin, luminile pâlpâiau blând pe pereții albi, șampania se revărsa și cineva tocmai spusese cu voce tare în fața tuturor că ea era chelnerița. Nu a dat de înțeles. Nu a șoptit. A spus-o. Cu toate literele. Cu un zâmbet în colțul gurii. Iar Simona, care își petrecuse toată ziua aranjându-și părul, alegând acea rochie culoarea cărămizie pe care o păstrase pentru o ocazie specială, care venise de vreme să ajute cu aranjamentele pentru că era din familie, Simona a rămas nemișcată, ținând o tavă cu pahare de bun venit pe care o luase de pe masă pentru că mâinile aveau nevoie de ceva de făcut. Atunci mireasa și-a întors fața în altă parte. Iar cumnatul ei, Mirele, fratele bărbatului cu care era căsătorită de 6 ani, nu a spus un cuvânt. Simona a respirat adânc. A lăsat tava. Și s-a dus să ceară microfonul, dar înainte de a ajunge acolo, înainte de a înțelege ce s-a întâmplat în acel salon, trebuie să înțelegeți cine era Simona. Pentru că nu era o femeie care cerea microfonul pentru orice. Crescuse într-un sat din Maramureș, unde toată lumea se cunoștea și unde viața avea un ritm pe care Bucureștiul nu l-a înțeles niciodată pe deplin. Fiica unei profesoare de la o școală publică și a unui tâmplar care făcea mobilă la comandă în fundul curții, a învățat de mică că lucrurile bune din viață vin încet și cu efort. A urmat management și administrarea afacerilor la Ploiești, plătindu-și singură studiile din bursă și din joburile part-time pe care și le găsea pe parcurs. Când a absolvit, toată familia a mers la festivitatea de absolvire. Mama ei a plâns de la început până la sfârșit. L-a cunoscut pe Adrian într-o călătorie de serviciu când avea deja 28 de ani. Avea un zâmbet ușor și un fel de a-i acorda atenție la care nu era obișnuită. Au fost împreună 2 ani și s-au căsătorit într-o ceremonie simplă, într-o casă de vacanță împrumutată de o prietenă. Nu avea nimic de lux, dar avea mult adevăr. Problemul a început când a fost prezentată familiei Ionescu. Doamna Rodica a primit-o pe Simona la un prânz de duminică, cu un zâmbet care nu ajungea la ochi. Avea un fel de a se uita la Simona, o evaluare rapidă de sus până jos, discretă, aproape imperceptibilă, pe care Simona a simțit-o pe pielea ei din prima zi, ca și cum ar fi fost o haină care nu se potrivea cu sufrageria. Socrul, domnul Vasile, era un om de puține cuvinte, mereu așezat la capătul mesei cu aerul unuia care nu voia să fie deranjat. Dar măcar nu era prost crescut. O lăsa pe Simona în pace. Asta era deja ceva. Cumnatul Bogdan avea 26 de ani când Simona a intrat în familie, frumos cu acea barbă de câteva zile pe care o cultiva cu grijă, mereu într-o ținută elegantă, care părea proaspăt călcată. Îi zâmbea la evenimentele de familie, făcea comentarii despre munca ei cu un ton care nu lăsa niciodată clar dacă era un compliment sau nu. Avea un fel de a vorbi care lăsa totul în aer. Adrian vedea ce simțea soția lui și spunea că exagerează, că mama lui era așa cu toată lumea, că Bogdan nu avea nicio intenție rea, iar Simona, pentru că își iubea soțul și pentru că învățase în copilărie că a te plânge fără un motiv vizibil, era moft, ținea totul înăuntru. Dar lucrurile se tot acumulau. La aniversarea de 58 de ani a doamnei Rodica, Simona a venit cu un tort făcut chiar de ea, o rețetă de la mama ei, decorat cu flori din bomboane de ciocolată casnice. Soacra s-a uitat la tort, apoi la Simona și a spus că arată frumos, într-un fel care suna exact invers. Apoi a luat tortul de cofetărie pe care îl comandase sora ei și l-a pus în centrul mesei. La revelionul următor, Simona a încercat să intre într-o discuție despre planurile familiei de a renova vila de la munte. Avea experiență în management de proiecte, avea cifrele în cap, putea ajuta. Doamna Rodica a întrerupt-o cu un zâmbet și a spus că asta e treabă de familie. Simona era căsătorită cu Adrian de 3 ani la momentul acela. A venit Crăciunul când doamna Rodica a împărțit cadouri pentru toată lumea, iar al Simonei era o cutiuță cu săpunuri din farmacie, încă cu prețul lipit pe ea.
A deschis-o, a mulțumit și s-a dus la baie să-și ascundă ceea ce simțea pe față. Dar ceea ce a rămas cel mai puternic a fost senzația că, în familia aceea, ea va fi mereu un pic în afară, ca și cum ar exista o membrană invizibilă care îi separa pe cei dinăuntru de cei din afară, iar ea, oricât s-ar fi străduit, nu reușea niciodată să o traverseze. Drag ascultător, dacă îți place povestea, nu uita să lași un like și mai ales să te abonezi la canal, ne ajută enorm pe noi, cei care suntem la început. Acum să continuăm. Și atunci Bogdan a anunțat logodna cu Teodora. Simona a cunoscut-o pe Teodora la o reuniune de familie într-un restaurant de lux, unde nimeni nu a întrebat dacă toată lumea își permite. Teodora avea părul netted, aranjat la salon, un zâmbet care aproape întotdeauna era despre ea însăși și un fel de a povesti în care ea era mereu centrul cel mai interesant. Era fiica unei familii cu bani de generații, genul acela de bani care nu trebuie menționați pentru că se regăsesc peste tot, în geantă, în pantofi, în felul în care persoana își ia timp ca să se așeze, pentru că știe că masa o să aștepte. Mama Teodorei, Ileana, a venit la a doua întâlnire, o femeie de 63 de ani, păr șaten deschis tuns scurt, cercei cu perle care cu siguranță nu erau imitații, un zâmbet atent care dezvăluia exact cât de mult evalua fiecare persoană de la masă. Ileana era genul de femeie care făcuse din eleganță o armură, suficient de politicoasă ca să nu fie niciodată direct grosolană, suficient de ascuțită încât să simți tăietura. A salutat-o pe Simona cu o strângere de mână ușoară, aproape fără presiune, și a întrebat unde lucrează, cu un ton care sugera că răspunsul n-avea să o impresioneze oricum. Simona a răspuns că este manageră într-o companie din regiune, că se ocupă de partea financiară și de proiecte. Ileana a ascultat, a zâmbit și s-a întors să vorbească cu doamna Rodica despre meniul de la nuntă. În lunile următoare, pe măsură ce întâlnirile de planificare a nunții se înmulțeau, Simona a început să observe un lucru. Nu era niciodată inclusă în discuțiile despre decizii. Era chemată să ajute, da, să caute oferte de la furnizori, să sune la firmă de catering să printeze listele de invitați. Dar în întâlnirile unde se luau deciziile, apărea și dispărea fără ca cineva să-i ceară părerea. I-a spus lui Adrian într-o seară. El i-a zis că e prea sensibilă. Cuvântul acela. Sensibilă. Ca și cum ați da seama cum ești tratată, ar fi o slăbiciune. Simona a tăcut. Ceea ce Adrian nu știa, ceea ce aproape nimeni nu știa, era că sub toate astea curgea o poveste mult mai mare. O poveste pe care Simona o purta de 2 ani și pe care promisese să o păstreze, pentru că îi se părea că e corect să facă asta. Cu 2 ani în urmă, Bogdan apăruse la ușa casei lor într-o după-amiază de miercuri. Adrian era plecat în delegație. Bogdan era palid, cu ochii scufundați de cineva care nu a dormit de zile. S-a așezat în bucătărie și a povestit că proiectul la care lucra, o afacere proprie în care își investise economiile din anii de zile, se scufunda. Datorii către furnizori, contracte rupte, un asociat care dispăruse cu o parte din bani. Era disperat. Simona a ascultat tot. Apoi a petrecut următoarele 3 zile ajutându-l. A analizat cifrele, a găsit erori de management care încă puteau fi corectate, a contactat furnizorii, a renegociat termenele, a redactat documente. N-a dormit bine o săptămână, a folosit contacte pe care și le construise cu ani de muncă serioasă ca să-i deschidă porți lui Bogdan. A reușit să obțină o înțelegere cu unul dintre creditorii principali, care a redus datoria la jumătate. Bogdan a ieșit din situația aceea cu afacerea încă respirând. Nu a vorbit niciodată despre asta cu nimeni din familie, nici cu Adrian. I-a mulțumit Simonei printr-un audio de chat-wave de 2 minute și a dispărut înapoi în viața lui. Simona nici ea nu a spus nimic, pentru că ea credea că asta era treabă de familie, că nu avea nevoie de aplauze, că era lucrul corect de făcut. Ea doar voia să fie acceptată. Dar lucrurile pe care le ții în tine nu dispar. Ele doar așteaptă. Uite, a trebuit să mă opresc aici o secundă înainte să continui, pentru că partea asta m-a lovit într-un fel anume. Când faci lucrul corect pentru cineva și nu primești nici măcar minimul înapoi, asta doare altfel. În ziua anunții,
Simona s-a trezit cu un amestec de sentimente în piept. Voia să fie fericită pentru ocazie. Voia ca totul să meargă bine. S-a îmbrăcat cu rochia, cea culoarea cărămizie pe care o cumpărase cu 3 luni în urmă și care stătea exact cum trebuia pe ea, părul întunecat, desfăcut pe spate, un ruj discret care era exact cât trebuia. Era frumoasă. Știa că era frumoasă. Și totuși, când s-a privit în oglindă, a simțit acel lucru vechi de totdeauna. Teama de a apărea și totuși de a fi invizibilă. Adrian s-a uitat la ea din pragul camerei și i-a spus că e minunată. Și a zâmbit în felul acela pe care ea îl iubea la el. Simona a respirat. Poate că azi avea să fie diferit. Sala era la domeniul Victoria dintr-un oraș din apropiere, un spațiu cu ferestre mari și lumini care pâlpâiau ca stelele pe pereții deschiși la culoare. Mesele aveau flori albe, genul de aranjament care costă mai mult decât pare, și era ceva în aer care amesteca parfum scump cu tensiunea din ajun. Simona a ajuns devreme, așa cum se înțeleseseră. Avea o listă cu ultimele lucruri de rezolvat pe care cineva i-o trimisese cu o zi înainte, cerându-i să verifice. A verificat tot. A confirmat furnizorii. A rezolvat o problemă cu fotograful care venise cu o oră întârziere și îi lipsea una dintre camere. S-a descurcat. A sunat, a negociat, a rezolvat. Nimeni nu a fost anunțat despre problemă, nici despre soluție. Invitații au început să sosească. Ileana a apărut în bleu marin, cercei lungi, aerul unei persoane care a venit să fie admirată. A salutat-o pe Simona cu acea strângere ușoară de mână de totdeauna și i-a cerut să verifice dacă masa rezervată pentru familia miresei avea numărul corect de scaune. Simona s-a dus să verifice. Nu pentru că era angajată, pentru că încă credea că a face parte dintr-o familie însemna să ajuți. Ceremonia a fost minunată. Bogdan s-a emoționat în momentul în care Teodora a intrat. Doamna Rodica a plâns discret, ceea ce era o performanță, pentru că Simona nu văzuse niciodată soacra arătând vreo emoție. Domnul Vasile a stat foarte tăcut lângă ea, dar și-a trecut odată mâna peste brațul soției și asta a spus mai mult decât orice. La cină, Simona a stat la masa familiei. Își turna singură suc când o verișoară a Teodorei, de vreo 30 și ceva de ani, i-a cerut să ia mai multă gheață de acolo, de la căruciorul care era lângă ea. Simona s-a uitat la ea. Fata s-a uitat înapoi, puțin nedumerită de ce stătea așa, și atunci Ileana, de la celălalt capăt al mesei, a spus cu acel zâmbet calculat: "Nu e din echipă, dragă, e cumnata lui Bogdan." O pauză. Soția fratelui. Și ca și cum ar fi vrut să completeze ideea cu o claritate definitivă, a adăugat: "Deși înțeleg confuzia, a stat toată ziua ajutând, de parcă ar fi fost de la firmă de catering." Cineva a râs încet. Simona nu a văzut cine. S-a uitat la Adrian. El stătea cu paharul în mână și privirea în farfurie. S-a uitat la Bogdan. Mirele vorbea cu cineva de lângă el și nu a reacționat. Nu s-a întors. Nu a spus nimic. Doamna Rodica, femeia aceea de 65 de ani care petrecuse ani întregi făcând-o pe Simona să se simtă exclusă, s-a uitat la nora ei. Și în privirea aceea era un lucru pe care Simona nu-l mai văzuse niciodată până atunci. Era disconfort, era poate rușine. Dar doamna Rodica nu a deschis gura. Simona a rămas nemișcată cu paharul în mână. Tava cu paharele era acolo lângă ea pentru că o luase de pe masă înainte să se așeze, vrând să le fie mai ușor celorlalți să ajungă la ele. Nu era de la bufet. Ajuta. Și transformaseră asta într-o glumă. 5 ani de lucruri păstrate au ieșit la suprafață în același timp. Și-a așezat paharul pe masă cu o grijă care a costat mai mult decât orice țipăt. S-a uitat la bărbatul care ducea microfonul prin sală pentru toasturi și anunțuri. S-a dus la el. I-a cerut microfonul pentru 1 minut. Doar unul. Bărbatul a ezitat. S-a uitat la cineva. Simona a pus mâna pe microfon cu un calm atât de ferm încât el i l-a dat. Dragă ascultător, dacă îți place povestea, nu uita să lași un like și, mai ales, să te abonezi la canal. Ne ajută mult pe noi, cei care abia începem, acum continuând.
Sala s-a liniștit. Nu dintr-o dată, dar treptat. Conversațiile au murit una câte una, când oamenii și-au dat seama că o femeie stătea în picioare în mijlocul sălii, cu un microfon și o expresie care nu era a unui toast obișnuit. Bogdan s-a uitat la ea pentru prima dată în acea seară. Teodora și-a întors fața cu ochii măriți. Ileana a rămas foarte tăcută pe scaun. Adrian a scăpat paharul, iar Simona, cu părul întunecat căzându-i liber pe umeri, rochia de culoarea pământului, ochi care nu au tremurat, a spus: "Bună seara tuturor! Știu că nu era în programul evenimentului. Cer un minut." Nu a țipat, nu a plâns, nu i-a tremurat vocea. Asta a fost ceea ce a speriat cel mai mult. Mai devreme, cineva a făcut o observație despre mine aici. A spus că arăt ca o angajată de la bufet și înțeleg că a fost spusă ca o glumă. O pauză. Nu a fost amuzant pentru mine, dar e în regulă. Am învățat că unii oameni nu reușesc să-l micșoreze pe celălalt decât atunci când celălalt face mai mult decât ei. Ileana și-a deschis ușor gura. Nu sunt de la bufet. Sunt Simona, căsătorită cu Adrian de 6 ani, fratele Mirelui. S-a uitat la Bogdan. Și în ultimii ani am ajutat această familie în moduri pe care mulți dintre cei de aici nu le știu. Bogdan a rămas nemișcat. Acum 2 ani, afacerea lui Bogdan era pe ducă. Datorii mari, parteneri dispărut, furnizori la ușă. A venit la mine. Am stat o săptămână fără să dorm cum trebuie, analizând, negociind, punându-mi numele și contactele mele de 15 ani de muncă pentru a-i deschide uși. A vorbit încet, fără grabă. Nu am spus nimănui, nu am vrut meritul, am vrut doar ca el să fie bine. Tăcere. Afacerea a fost salvată. Bogdan a reușit să se structureze, să crească, să devină omul de succes care a dus-o astăzi la altar pe această mireasă minunată. O pauză calculată. Mă bucur pentru asta. Sincer. Doamna Rodica avea ochii strălucitori, nu de bucurie. Dar nu voi mai pretinde că sunt invizibilă ca să fac pe plac nimănui. Am venit aici ca familie. Am muncit aici ca familie. Și voi pleca de aici ca familie, vreți sau nu. S-a uitat la Ileana, care nu a privit în altă parte. În acea privire era o cumpănire care a durat o secundă și care nu avea nevoie de cuvinte. Le doresc lui Bogdan și Teodorei o viață frumoasă și onestă. Asta merită orice familie. Și-a înapoiat microfonul. Știu la ce vă gândiți. Și eu m-am gândit la asta. Oare a făcut bine să spună asta acolo? Uneori mă întreb dacă nu există altă cale. Dar apoi îmi amintesc privirea ei. Și înțeleg. Ceea ce s-a întâmplat după a fost genul de lucru care rămâne suspendat în aer pentru o bună bucată de timp înainte de a începe să cadă. Adrian s-a ridicat. S-a dus la soția lui. I-a luat mâna cu o fermitate despre care Simona nu știa dacă o are. Nu a spus nimic, doar a stat acolo. Și asta a valorat mai mult decât orice discurs. Bogdan a rămas așezat vreo 30 de secunde, care au părut o oră. Teodora i-a șoptit ceva la ureche. El a dat din cap, s-a ridicat și a mers spre Simona. Nu se putea ști ce avea să spună. Sala privea. Bogdan s-a oprit în fața cumnatei sale. Avea pe față o expresie pe care ea nu știa să o numească. Rușine, poate. Sau acel lucru și mai dificil, de a recunoaște că ai greșit fără să ai o scuză bună pentru greșeală. Ea spune adevărul, a zis el, destul de tare încât cei din apropiere să audă. Tot ce a spus ea. Ileana s-a ridicat de pe scaun și s-a dus să ia un pahar cu apă din cealaltă parte a sălii. Doamna Rodica a fost cea care a făcut cel mai neașteptat lucru al serii. Soacra Simonei, acea femeie de 65 de ani care petrecuse ani de zile, tratându-și nora cu acea distanță prudentă, s-a ridicat încet de pe scaun, cu demnitatea cuiva care a petrecut o viață întreagă, controlându-și propriile reacții, și a mers spre Simona. S-a oprit în fața ei, cele două părți privindu-se una pe cealaltă. Am greșit cu tine, a spus doamna Rodica, încet. Dar în tăcerea sălii, vorba șoptită răsună. Te-am făcut să te simți afară pentru că mi-a fost teamă că ești mai mare decât noi. Și erai. Simona nu se aștepta la asta. Nimeni nu se aștepta. Doamna Rodica nu era o femeie care își cerea scuze, nu pentru că era rea, ci pentru că crescuse într-o familie unde a admite o greșeală era semn de slăbiciune.
Și purtase asta cu ea decenii întregi, fără să-și dea seama ce făcea oamenilor din jurul ei. Simona a rămas privind-o pe acea femeie. Vedea în ea o persoană obosită de a fi fost dură. Cineva care ajunsese la 65 de ani și își dădea seama, poate prea târziu, de prețul plătit pentru toate astea. Nu a spus că totul e bine, pentru că nu era, nu în totalitate, și minciuna nu ar fi ajutat-o pe niciuna dintre ele, dar i-a luat mâna soacrei, o singură dată, cu grijă, și asta a fost suficient pentru acel moment. Seara a continuat. Muzica a revenit, treptat, mirosul de cină reîncălzită în aer, cineva cerând copiilor să se întoarcă la mese, o voce la microfon cerând cuplului să intre pe ring. Viața a mers înainte așa cum merge după un mic cutremur, cu oamenii rearanjând lucrurile și prefăcându-se că pământul e stabil în timp ce încă simt ecoul zguduiturii. Simona și Adrian au plecat de vreme, nu din supărare, pentru că spuseseră tot ce aveau de spus și a rămâne mai mult ar fi însemnat doar să ocupe loc. În mașină, pe drumul spre casă, asfaltul întunecat și luminile stâlpilor trecând încet, Adrian a ținut volanul și a tăcut o bună bucată de vreme. Simona s-a uitat pe geam. "De ce nu mi-ai spus niciodată de Bogdan?" a întrebat el. S-a gândit înainte să răspundă, pentru că nu voiam să crezi că am făcut-o ca să câștig ceva. A mai tăcut puțin. "Ar fi trebuit să te apăr mai mult," a spus el. "Atunci, de fiecare dată când mama mea, de fiecare dată când am văzut și m-am prefăcut că nu văd." "Da," a răspuns ea. "Simplu. Fără pedeapsă, dar fără minciună." "Știu." Și au rămas așa, în tăcere, pe jumătate de drum. Nu era o tăcere grea. Era genul de tăcere care apare când doi oameni au multe de rezolvat, dar știu că au timp și că merită să încerce. În săptămânile care au urmat, lucrurile s-au schimbat încet, așa cum se schimbă lucrurile adevărate. Nu cu o conversație care rezolvă totul dintr-o dată, ci cu mici ajustări, cu alegeri diferite, cu uși care au fost redeschise una câte una. Bogdan a venit acasă la Simona și Adrian într-o după-amiază. Anunțat. A adus un vin pe care nu trebuia să-l aducă. S-a așezat la bucătăria lor, la aceeași masă unde cu 2 ani în urmă venise disperat și de data asta a vorbit. Cu adevărat. Despre cum știa că luase ce îi dăduse ea și dispăruse. Despre cum fusese mai ușor să se îndepărteze decât să înfrunte cât de mult făcuse ea pentru el. Despre cum vedea ce făcea familia cu ea și tăcea pentru că era mai comod. Simona a ascultat totul. Nu l-a întrerupt. La final a spus un singur lucru. "Bogdan, nu am nevoie să-mi datorez nimic. Am nevoie doar să mă tratezi ca pe o familie adevărată." El a dat din cap. Și de data asta părea că înțelegea ce înseamnă cu adevărat cuvântul ăsta. Cu doamna Rodică a fost mai lent, mai greu. Nu există o formulă. Erau femei din generații diferite, formate de lucruri diferite, cu răni care nu aveau aceeași formă, dar exista ceva nou între ele după noaptea aceea, o onestitate care înainte nu existase. Într-o duminică, la câteva săptămâni după aceea, Simona și Adrian au fost la cină la socri. Domnul Vasile a făcut grătar. Doamna Rodica a pregătit salata preferată a Simonei, aceea cu sparanghel pe care o făcuse doar o singură dată înainte și niciodată după aceea. N-a făcut caz de asta. Doar a pus-o pe masă. Simona s-a uitat la bolul acela și n-a spus nimic, dar a reținut. Ileana nu și-a cerut niciodată scuze. Simona nici nu se aștepta să-și ceară. Unii oameni au armura atât de lipită de ei, încât a o da jos ar însemna să se dezbine pe ei înșiși. Simona a învățat să nu mai ceară înapoi ceea ce anumiți oameni pur și simplu n-au cum să dea. Ce a luat ea din căsnicia aceea n-a fost o victorie zgomotoasă. A fost claritatea. Claritatea că nu mai trebuia să se prefacă mai mică pentru a încăpea în spații unde nu voiau să o vadă crescând. Că familia pe care o clădise cu Adrian era reală și merita să fie apărată. Că uneori să ceri un microfon pentru 1 minut este cel mai onest gest pe care îl poate face o persoană. Săptămâni mai târziu, într-o după-amiază toridă, Simona și-a sunat mama. I-a spus totul. Mama a tăcut o bună bucată de vreme la celălalt capăt al firului, apoi a zis:
Știi că am știut dintotdeauna că ai să te poți apăra? Eu doar speram să știi și tu. Simona a zâmbit. S-a uitat pe fereastra sufrageriei spre curte, unde Adrian tundea niște plante, stângaci în felul lui. Și-a simțit că pământul e stabil. Sfârșitul poveștii. Uneori cărăm greutăți ani de zile, crezând că e singurul mod de a aparține undeva. Povestea Simonei mi-a amintit că a aparține cu adevărat nu înseamnă să-ți apleci capul, înseamnă să apari întreagă și să lași pe alții să decidă dacă te pot primi așa. Dacă ai ajuns până aici, îți mulțumim din suflet pentru companie. Spune-ne în comentarii ce ți-a plăcut, de unde ne urmărești și dacă ai trecut vreodată printr-o experiență asemănătoare. Abia așteptăm să citim. Dă un like și, cel mai important, abonează-te la canal ca să nu pierzi alte povești ca aceasta.